Binecuvântat să fie Domnul! Frați și surori, vă invit din nou să luăm Scripturile și folosindu-ne în mod deosebit de Evanghelii, să vedem care a fost atitudinea Domnului Iisus Hristos, atât din punct de vedere doctrinar, teoretic și aplicativ, practic, referitor la păcat și mântuire. În vremea sa exista o clasificare religioasă. Unii oameni se socoteau neprihăniți și pe alții îi descalificau considerându-i păcătoși, ca și cum numai o parte a oamenilor au păcat. Domnul a infirmat această clasificare, arătând că nevoia de mântuire este generală. În Evanghelia după Luca, la capitolul 15, vedem prezentată această imagine. Citesc primele două versete. Toți vameșii și păcătoși, în definirea fariseilor și a cărturarilor din vremea aceea, numiți așa, se apropiau de Iisus ca să-L asculte. Și fariseii și cărturarii cârteau și ziceau: omul acesta primește pe păcătoși și mănâncă cu ei. Dar Domnul a spus, citesc din Ioan, capitolul 8, adresându-se tuturor, ba chiar mai mult celor care nu se credeau păcătoși. Versetele 33 la 36. După ce ei au răspuns: noi suntem sămânța lui Avram și n-am fost niciodată robi nimănui. Cum zici tu, veți fi slobos? Adevărat, adevărat vă spun, le-a răspuns Iisus, că oricine trăiește în păcat este rob al păcatului. Și robul nu rămâne pururea în casă, fiul însă rămâne purure. Deci, dacă fiul va face slobos, veți fi cu adevărat slobos. Deci Domnul le-a arătat tuturor starea de păcat, totodată oferindu-le nădejde, vorbindu-le despre dreptul fiului de a elibera, despre harul mântuirii. Poate și în vremea noastră unii se consideră mai sfinți, asta atât în societate cât și în interiorul bisericilor creștine, și pe alții îi consideră păcătoși sau fără Dumnezeu. E drept că unii au avut parte deja de harul iertării, dar păcătoși au fost toți oamenii. Biblia insistă asupra acestui concept al păcatului moștenit prin ereditatea noastră umană și evidențiat prin practica de toate zilele. În acest context mi-am amintit despre o povestioară veche în care se spune că un om a fost condamnat la moarte ca și criminal de către un monarh a unei regiuni de pe glob, însă i s-a oferit dreptul la ultimă dorință înainte de execuție. Acesta a spus că el stăpânește un mare secret și nu vrea să moară cu informația aceasta de preț. Le-a spus că dacă un ban de aur este îngropat într-un anume fel în curtea casei împărătești, va crește un pom din care vor putea să culeagă fructe de aur. Evident că asta nu le-a părut lor de crezut, dar i-au îndeplinit ultima dorință. Omul, asistat de juriu care urma să-l condamne, de cei din stăpânirea de acolo, a făcut o mică gropiță și pe când se pună banul acolo, a zis: stați puțin, e o mare problemă. Acum am amintit că nu va crește un pom cu fructe de aur numai dacă este pus de o mână curată, care n-a comis păcat, ori eu sunt criminal, nu pot să fac aceasta. Eu propun, zicea el, să îl pună unul dintre dumneavoastră, care credeți că e sfânt, fără păcat. Uitându-se la cei de acolo, întrucât era și conducătorul religios, ca să oficieze ultima slujbă, au zis: credem că el e demn să-l pună.
La care acesta a zis, da, am luat și eu uneori ce nu a fost drept să iau, nu-i mâna mea curată. Atunci s-a ridicat o a doua propunere, comandantul armatei, toți îl știau de drept, la care el a zis, în război să fii drept, am tăiat și am lovit după legea războiului sau după legea mea. S-a propus atunci să o facă cel care avea finanțele Imperiului, zonei aceea. Acesta a zis, eu sunt corect, dar nu neapărat și în problemele particulare. Și în urmă a mai rămas regele, la care văzându-i pe ceilalți cât sunt de onești, a zis, de ce credeți că eu pot? Și în final condamnatul a zis, eu merit o sândă, dar am o propunere pentru binele regatului. N-ar fi bine să fim condamnați toți. Dragii mei, dacă oamenii în raport unii cu alții își dau seama că sunt vinovați, dar înaintea lui Dumnezeu. A fost izbitor când la Domnul Hristos unii se prezentau ca acei sănătoși care n-au nevoie de doctor. Și Domnul le-a și spus la un moment dat, treaba voastră atunci, voi n-aveți nevoie de mine. Dar le-a arătat că atâta vreme cât vreun păcat a stăpânit în viața lor, ei erau sub robia lui. Cazurile prezentate în Evanghelie și în mod special învățătura Noua Testamentală, care ne-a rămas și prin apostoli, sunt definitorii și desăvârșite în această privință. Hai să luăm unul dintre aceste cazuri, Matei capitolul 9, o discuție și o luare de cuvânt al Domnului cu ocazia chemării la mântuirea lui Matei, versetele 9 la 13. De acolo Iisus a mers mai departe și a văzut pe un om numit Matei șezând la vamă și a zis, vină după mine. Omul acela s-a sculat și a mers după el. Pe când ședea Iisus la masă, în casă, pentru că Matei a organizat această masă, iată că au venit o mulțime de vame și păcătoși și au șezut la masă cu el și cu ucenicii lui. Farisii au văzut lucrul acesta și au zis ucenicilor, pentru ce mănâncă învățătorul vostru cu vame și cu păcătoși? Iisus i-a auzit și le-a zis, nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. Duceți-vă de învățați ce înseamnă, milă voiesc, iar nu jertfă, căci n-am venit să chem la pocăință pe cei neprihăniți, ci pe cei păcătoși. Să urmărim așadar realitatea păcatului și nevoia de mântuire în religia Domnului Hristos. Mai întâi, două probleme fundamentale. Eliberarea de sub osânda păcatului, mântuirea, este o nevoie prioritară a omului și poate fi oferită numai prin mila divină. În ce privește păcatul, dreptatea, mântuirea, nu există negocieri, nu există nicio altă posibilitate ca omul să poată face ceva. Toate acestea atârnă de mila divină, care se declanșează prin dragostea, prin bunătatea lui Dumnezeu. Așa cum foarte frumos zice Apostolul Pavel în Efeseni, capitolul 2, după ce și el a avut parte de îndurarea Domnului, deși până la un moment dat se socotea pentru cei neprihăniți, dar în fond și-a dat seama că era și el păcătos ca ceilalți. Efeseni 2, de la versetul 4. Dar Dumnezeu care este bogat în îndurare, pentru dragostea cea mare care ne-a iubit, măcar că era morți în greșelile noastre, ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Prin har sunteți mântuiți. Și în versetul 8 este scris, aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu. Întorcându-ne la Evanghelie, acolo unde sunt învățăturile Domnului, citesc din Matei capitolul 18, unde avem prezentat cazul apostolului Petru, care era deranjat de păcatul fratelui său și întreabă pe Domnul până când este nevoit să-l ierte. Iată întrebarea sa. Doamne, de câte ori să ierte pe fratele meu când va păcătui împotriva mea? Iisus i-a zis, până la 70 de ori câte 7. Și apoi spune o pildă. De aceea, e importantă
expresia aceasta de introducere. De aceea, adică, pilda spusă de Domnul este legată de cazul acela. Împărăția cerilor se aseamănă cu un împărat care a vrut să socotească cu robii săi. A început să facă socoteala, i-a dus pe unul care datora 10.000 de galbeni. Asta este o sumă imensă, adică 10.000 de talanți, scrie aici în nota de subsol. Fiindcă el n-avea cu ce plăti, stăpânul i-a poruncit să-l vândă pe el, pe nevasta lui, copiii lui și tot ce avea. Și să plătească datoria. Robul s-a aruncat la pământ, i s-a închinat și a zis: Doamne, mai îngăduiește-mă și îți voi plăti tot. Nu știu exact cum putea să recupereze această sumă. Stăpânul robului acelui, făcându-i se milă de el, i-a dat drumul și a iertat datoria. Deci, datoria păcatelor noastre nu avea nicio șansă decât mila lui Dumnezeu. Binecuvântăm pe Domnul că a avut milă și de noi. Așa cum este scris și în Matei, capitolul 9, versetul 36, că în timp ce Domnul Iisus slujea și oamenii îl căutau din toate părțile, când a văzut gloatele, i s-a făcut milă de ele. Dar Domnul îi cunoștea pe fiecare cu starea lui, câte păcate a făcut, în ce stări se zbate. Pentru că erau necăjite și risipite ca niște oi care n-au păstor. Să nu uităm niciodată, mântuirea, concepția Domnului Hristos despre păcat și salvare, pornește de la mila lui Dumnezeu. Fără această bază, nu avem pe ce să clădim. De aceea este considerat versetul de aur al Scripturilor, Ioan 3 cu 16, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul să fiu pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Un al doilea aspect fundamental în religia Domnului Hristos, evidențiat în Evanghelie, este procedura de primire a mântuirii. Îmi place felul în care a sintetizat Apostolul Pavel lucrarea aceasta în Fapte 20, și apoi voi citi totuși din Evanghelie, versetul 21, când a vorbit prezbiterilor din Efes adunați la Milet. Fapte 20 cu 21, partea a doua, iată procedura și ceea ce Pavel a vestit iudeilor și grecilor, cum scrie aici. Pocăința față de Dumnezeu și credința în Domnul nostru Iisus Hristos. Aceste două elemente, pocăință și credință. Dumnezeu are milă, dar fără pocăință, mila nu funcționează. Dumnezeu are mântuire, dar fără credință nu se poate ajunge la ea. De aceea, în Matei, capitolul 21, unde Domnul vorbește despre un caz, o pildă, am putea o numi, se evidențiază părerea de rău a omului, un element fundamental în pocăință. Matei 21, de la versetul 28. Ce credeți? Un om avea doi feciori și s-a dus la cel din tâi și a zis: Fiule, du-te astăzi de lucrează în via mea. Nu vreau, i-a răspuns el. În urmă, i-a părut rău și s-a dus. S-a dus și la celălalt și i-a spus tot așa. Și fiul acesta a răspuns: Mă duc, Doamne, și nu s-a dus. Care din amândoi a făcut voia tatălui său? Cel din tâi, au răspuns ei. Și Iisus le-a zis, exemplificând pilda: Adevărat vă spun că vameșii și curvele merg înaintea voastră în împărăția lui Dumnezeu. Fiindcă Ioan a venit la voi umblând în calea neprihănirii și voi nu l-ați crezut. Dar vameșii și curvele l-au crezut și măcar că ați văzut lucrul acesta, nu v-ați căit, elementul pocăință, la urmă, ca să-l credeți. Deci și aici sunt cele două, căința sau pocăința și credința. Trebuia Ioan crezut și apoi le-ar fi fost mult mai ușor să credă pe Domnul Iisus, pentru că Ioan despre Domnul vorbea. În cazul din Luca, capitolul 7, unde Domnul vorbește despre mântuirea unei femei păcătoase, din nou este foarte clară lucrarea credinței. Luca 7, versetele 48
la 50. Apoi a zis femeii, iertate sunt păcatele. Pe ce bază? Cei ce ședeau cu el la masă au început să zică între ei, cine este acesta de iartă chiar și păcatele? Dar Iisus a zis femeii, credința ta te-a mântuit, du-te în pace. Întotdeauna când vestim oamenilor Evanghelia, să avem în vedere aceste elemente fundamentale, starea de păcat față în față cu mila și mântuirea lui Dumnezeu, dar nu fără pocăință și credință. Există și câteva probleme auxiliare, dar care nu pot fi separate în mod total și n-aș putea să spun că sunt minore. Prima dintre ele, nevoia iertării interumane. Dumnezeu ne iartă, dar El vrea să facă din noi o împărăție în care să trăim împreună, într-o stare de fericire. Dar dacă noi nu ne acceptăm și doar Dumnezeu ne acceptă, tot nu poate fi instaurată împărăția lui Dumnezeu. De aceea iertarea care trebuie să oferim, să o acordăm unii altora, este legată de iertarea care ne-o dă Dumnezeu nouă. Domnul Iisus Hristos, în rugăciunea Tatăl nostru, așa după cum citim în Matei capitolul 6, a inclus un angajament uman. Iată ce scrie aici, versetul 12, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și cel puțin evanghelistul Matei și Marcu, vom citi aceasta imediat, nu am făcut nicio mențiune anexă, după ce s-a spus aminul de la rugăciunea Tatăl nostru, decât legat de iertarea interumană. Versetele 14 și 15. Dacă iertați oamenilor greșelile lor, și Tatăl vostru cel Ceresc vă ierta greșelile voastre. Dar dacă nu iertați oamenilor greșelile lor, nici Tatăl vostru nu vă va ierta greșelile voastre. Foarte categoric. Am putea spune că noi suntem avantajați. Potrivit cu cele ce le citim în pilda din Matei 18, la care am mai făcut referire, pentru că noi câștigăm, Dumnezeu ne iartă valoarea cea mare, ne iartă toate păcatele. Pe când noi trebuie să iertăm, poate partenerului de viață sau copiilor, părinților, ori vreunui coleg sau vecin, doar ceea ce ne-a greșit el nouă. Iată ce citim așadar din Matei 21, de la versetul 28. Robul acela cu 10.000 de galbeni, proaspăt iertat, când a ieșit afară, a întâlnit pe unul din tovarășii lui de slujbă care a dator 100 de lei, o sumă infimă față de fosta lui datorie. A pus mâna pe el și o strângea de gât zicând, plătește în ce mi-ești dator. Tovarășul lui s-a aruncat la pământ, ruga și zicea, mai îngăduiește-mă și îți voi plăti. Dar el n-a voit și s-a dus și l-a aruncat în temniță până va plăti datoria. Când au văzut tovarășii lui cele întâmplate, s-au întristat foarte mult și s-au dus de-a spus stăpânul lor toate cele petrecute. Atunci stăpânul a chemat la el pe robul acela și a zis, rob viclean, eu ți-am iertat toată datoria, fiindcă m-ai rugat. Oare nu se cădea să ai și tu milă de tovarășul tău, cum am avut eu milă de tine? Și fapta lui a stârnit mânia stăpânului, care a anulat iertarea oferită. Vedeți, până unde poate să meargă în iertarea umană. Să fii iertat, angro, aș spune. Și să nu ierți pe unul care se cere de iertare. Sunt și situația unor oameni care nu recunosc. Poate atunci ar spune omul că este întemeiată atitudinea sa de refuz a iertării. Dar iată că robul acesta își cerea iertare, recunoștea că e dator și se angaja să plătească. Și tot nu era gata să-l ierte. Înseamnă că în inima acestui om era un fond al neiertării, al neînțelegerii iertării ce i-a fost lui acordate de Dumnezeu. Ce trist! Să scapi de detenție, să rămâi cu proprietatea și cu familia întreagă și pentru o neiertare a unei datorii mărunte să ajungi închis și să pierzi tot ce ai familial
și material. Și Domnul încheie cele spuse cu versetul 35, unde stă scris: tot așa vă va face și Tatăl meu cel Ceresc, dacă fiecare din voi nu iartă din toată inima pe fratele său. Deci Domnul a fost foarte darnic în oferirea iertării, dar foarte categoric când a afirmat că dacă nu ne iertăm unii pe alții, mântuirea noastră își pierde valoare. Iată și ce le scrise în Marcu, capitolul 11, în aceeași idee, versetele 25 și 26. Și când stați în picioare de vă rugați, să iertați orice aveți împotriva cuiva. Aici nu se mai pune problema ca cel în cauză să vină să-și ceară iertare. Eu mă rog, vorbesc cu Tatăl și mi-amintesc că cineva mi-a greșit. Pentru ca rugăciunea mea înainte Tatălui să fie bine primită și relația dintre mine și Tatăl să rămână validă, eu trebuie să-L iert pe oricare dintre oameni. Pentru ca și Tatăl vostru care este în ceruri să vă ierte greșelile voastre. Dar dacă nu iertați, nici Tatăl vostru care este în ceruri nu va ierta greșelile voastre. Nu știu exact, dar în Luca 17, ucenicii au avut o cerere înaintea Domnului. Acolo se discută despre iertare, să fie vorba despre cât de greu este să ierți pe cineva, dar să citim împreună și poate primim lumină. Versetul 3, în continuare. Luați seama la voi înșivă. Dacă fratele tău păcătuiește împotriva ta, mustră-l. Deci ai dreptul să-l corectezi, să-i faci o sesizare. Și dacă îi pare rău, iartă-l. Și chiar dacă păcătuiește împotriva ta de 7 ori pe zi și de 7 ori pe zi se întoarce la tine și zice: îmi pare rău, să-l ierți. Apostolii au zis Domnului: mărește-ne credința. Oare să le mărească credința în raport cu ideea iertării? Și Domnul a zis: dacă ați avea credință cât un grăunte de moștar, a zis dudul acestuia, dezrădăcinează-te și aruncă-te în mare și va asculta. Cred că este un întreg legat, cum am spus, de credință, de iertare, de pocăință și funcționează numai împreună. Domnul să ne dea harul să putem ierta, dacă e nevoie, chiar astăzi. Și să eliberăm pe cei care am intenționat să închidem, sau cel puțin în mintea noastră, sunt restricționați. O altă problemă auxiliară, dar importantă, chiar foarte importantă, este nevoia păstrării neprihănirii primite prin credință, ușor. Adică ferirea de păcat sau păstrarea statutului dobândit prin mântuire. Nu e greu să primești o haină albă, e mai greu să o păstrezi. Iertarea se dobândește ușor. Păcatele ne sunt uitate. Poate mai greu este să trăim fără păcat, deși, așa cum zice în 1 Ioan capitolul 2, versetul 1, avem la Tatăl un mijlocitor care poate să mai mijlocească pentru greșelile care apar, pentru păcatele fără de voie. Dar să citim cele spuse de Domnul, mai întâi din Luca capitolul 11, de la versetul 24, și am pus versetele acestea mai întâi ca să vedeți cât de mare este pericolul ca cineva să-și piardă nu doar iertarea primită, să piardă totul și situația să devină foarte tragică. Duhul necurat, când iese afară dintr-un om, umblă prin locuri fără apă și caută odihnă, fiindcă nu o găsește, zice: mă voi întoarce în casa mea de unde am ieșit. Și când vine, o găsește măturată și împodobită. Atunci se duce de mai ea cu el alte 7 duhuri mai rele decât el, intră împreună în casă, se așează în ea și starea de pe urma omului acelui ajunge mai rea decât cea din tâi. Grav. Un om iertat, curățit, poate să ajungă din nou un gunoi, într-o stare mizeră. Domnul a spus concret celui vindecat în Ioan capitolul 5. Avem mențiunea aceasta,
versetul 14. După aceea Iisus l-a găsit în templu și i-a zis, iată că te-ai făcut sănătos. De acum să nu mai păcătuiești, ca să nu ți se întâmple ceva mai rău. Credem că și cu ocazia vindecării lui, Domnul i-a iertat și păcatele, cum a procedat și în alte situații. Dar l-a avertizat. Vezi, dacă mai păcătuiești, se pot întoarce aceste stări. Deci se poate întoarce și boala, se poate întoarce și satana și situația se devine gravă, atât pentru trup, cât pentru suflet. De aceea Apostolul Petru, în a doua sa epistolă, capitolul 1, ne îndemna cu toată silința să veghem asupra stării noastre spirituale. 2 Petru, capitolul 1, de la versetul 3. Dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia prin cunoașterea celui ce ne-a chemat prin slava și puterea lui, prin care el ne-a dat făgăduințe lui nespus de mari și scumpe, ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești, după ce ați fugit de stricăciunea care este în lume prin pofte. De aceea, dați-vă și voi toate silințele, ca să uniți cu credința, aceea de la care pleacă mântuirea. Și apoi, scrie el de la versetul 8, dacă aveți din belșug aceste lucruri, ele nu vor lăsa să fiți nici leneși, nici neroditori, dar cine nu are aceste lucruri este orb, umbră cu ochii închiși și a uitat că a fost curățit de vechile lui păcate. Deci iată că omul ajunge într-o stare de inconștiență și pierde toate valorile. De aceea îndeamnă el, versetul 10 și 11, să rămânem tari, fermi, pentru ca să avem acces în cer și să fim mântuiți. Domnul să se îndure de noi și să ne ajute să rămânem statornici. Pentru că nu toți cei ce încep ajung la sfârșit. Avem situații de oameni, cum tot Domnul spunea, de exemplu, în pildă cu sămânța, care pornesc cu mult entuziasm, cu bucurie. Și când vine un necas sau o ispită, cedează. Mântuirea lor se anulează. Alții cad în alte ispite de lungă durată și mântuirea lor lincezește. Și cine știe în final care va fi starea lor? Dacă vor mai găsi har la Dumnezeu, dacă se vor mai trezi sau vor adormi și se vor pierde. Încă un aspect și trecem apoi la câteva exemple din Evanghelie. Atenție la prilejurile de păcătuire. Păcatul e grav, dar prilejurile de păcătuire sunt și ele foarte vinovate înaintea lui Dumnezeu. În Matei, capitolul 18, Domnul a vorbit despre cât de rău și cât de grav este ca cineva să provoace pe altul la păcat. Citim de la versetul 6. Dar pentru cine va face să păcătuiască unul din acești micuți care cred în mine? Ar fi mai de folos să se atârne decât o piatră mare de moară să fie înnecată în adâncul mării. Vai de lume din pricina prilejurilor de păcătuire, fiindcă nu se poate să nu vină prilejul de păcătuire, dar vai de omul acela pe care vine prilejul de păcătuire. Deci, prilejul de păcătuire, conform versetului 6, poate să fie pentru unul care e credincios, dar e mic în credință, nu e crescut spiritual și se potignește. S-a botezat de curând, vede pe un pocăit într-o stare vinovată. Dar de asemenea, conform versetului 7, prilejul de păcătuire poate să fie pentru cei din afară. Unul din afară te vede pe tine ca pocăit că nu trăiești frumos și el se potignește în asta și nu se pocăiește. Și continuă să păcătuiască. De aceea, zicea și Apostolul în 1 Corinteni, capitolul 10, să nu fim prilejuri de păcătuire nici pentru iudei, nici pentru greci, nici pentru biserica lui Dumnezeu. Deci pot să se potignească atât cei dinăuntru cât și cei din afară, fie că sunt religioși sau nereligioși. În continuare, Domnul spune ca și în cazul păcatului personal, dacă vreun mădular te face să cazi în păcat, taie-l, îndepărtează-l. Apoi, zicea Domnul de la versetul 10, feriți-vă să nu defăimați nici măcar pe unul din acești micuți, căci vă spun că îngerilor în ceruri văd pururea fațatului meu care este în ceruri, fiindcă Fiul omului a venit să mântuiască ce era pierdut. Și apoi de exemplu cu oaia rătăcită și în urmă zice versetul 14, tot așa nu este voia Tatălui vostru care este în ceruri să piară unul măcar din acești micuți. Și ei pot să piară sau să se piardă de turmă prin
prilejuri de păcătuire. Evanghelistul Luca a notat și el în aceeași idee, în capitolul 17, primele două versete, următoarele. Este cu neputință să nu vină prilejuri de păcătuire, dar noi să ne păzim prin noi să nu vină. Dar vai de acela prin care vin, ar fi mai de folos pentru el să-i se lege o piatră de moară de gât și să fie aruncat în mare, decât să facă pe unul din acești micuți să păcătuiască. Deci, ispita de potignire este mai mare la cei mici. Un om mai matur trece, îngăduie. Ba chiar cei tari sunt datori să rabde slăbiciunile celor slabi, da? Cei slabi, cum să rabde, cum să treacă peste toate slăbiciunile sau alte inconveniente care le apar. Să ne oprim la câteva exemple. În Evanghelie întâlnim câteva femei păcătoase. Uneori se face caz de Eva și toate femeile care greșesc, considerându-se de către bărbați, poate, ca fiind mai păcătoase. Așa a fost și atunci. Și iată în Luca 7, de la versetul 36, una din aceste femei, care, conform celor scrise aici, a venit în aceeași casă unde Domnul a intrat să mănânce, fiind invitat. Versetul 37, o femeie păcătoasă din cetate a aflat că el era la masă în casa fariseului, a adus un vas de alabastru cu mir mirositor, și stătea înapoi lângă picioarele lui Iisus și plângea. Apoi a început să stropească picioarele cu lacrimile ei și să le șteargă cu părul capului ei, le săruta mult și le ungea cu mir. Evident că lucrul acesta nu i-a scăpat Domnului. El a cunoscut atât ce era în inima ei, cât și a fariseului gazdă. A spus o pildă. Și apoi în continuare a zis de la versetul 44, citim: vezi tu pe femeia aceasta, am intrat în casa ta și nu mi-ai dat apă pentru spăla picioarele, dar ea mi-a stropit picioarele cu lacrimile ei și mi le-a șters cu părul capului ei. Tu nu mi-ai dat sărutare, dar ea de când am intrat n-a încetat să-mi sărute picioarele. Capul nu mi l-ai uns cu un dilem, dar ea mi-a uns picioarele cu mir. De aceea spun, păcatele ei, care sunt multe, sunt iertate. Ce a produs iertarea? Mila Domnului, în primul rând, căci Domnul a pronunțat aceste cuvinte. Dar iată cât de clară e starea de pocăință, lacrimile ei. Și câte? Vă rog să rețineți aici, nu-i doar niște lacrimi când spui o întâmplare cu o mamă care a murit și niște orfani sau... Aici a fost o durere pentru păcat. A plâns într-una și Domnul i-a cunoscut starea. Îmi spuneau frații din Ucraina despre un caz din Belarus, când un om, pare mi se nu de mult pocăit, s-a auzit că a căzut într-un păcat. Și unii socoteau că mai trebuie ținut sub disciplină, alții că trebuie deslegat. Și fiind undeva la rugăciune, au întrebat pe Domnul. Și Domnul a răspuns astfel: e drept că omul acela a păcătuit și mi-a întristat fața. Dar voi nu știți cât a plâns omul acela pentru păcatul lui și de aceea, așa zice Domnul, l-am iertat. Deci Dumnezeu cunoaște durerea pentru păcat a fiecăruia și mântuirea și iertarea lui Dumnezeu se declanșează, spune, în mod automat în asemenea situație. Dar unde nu este părere de rău, vă rog să vă gândiți și la fiul risipitor. Câtă căință, fără nicio pretenție, o astfel de atitudine primește îndurarea Domnului. Mai mult decât atât, pe lângă lacrimi, ea și-a dovedit iubirea, pentru că scrie în continuare aici, păcatele ei care sunt multe sunt iertate, căci a iubit mult. A adus un vas de alabastru cu mir mirositor și am citit în versetul
38 și 37 că, pe lângă faptul că se rota picioarele, le ungea cu mir, a fost cheltuiala ei. Deci nu se poate ca cineva să vadă iertarea și să nu fie cuprins de starea de iubire, care este o urmare a recunoștinței, a harului Dumnezeu. Robul acela despre care am citit în Matei 18 că nu și-a iertat colegul, n-a avut iubire. Se pare că n-a avut nici lacrimi în mod suficient. Deci, în astfel de situații, se dovedește o viață schimbată. Părere de rău pentru trecut și angajament pentru viitor, iubire, slujire, o nouă viață. Să luăm și un alt caz a unei alte femei, Ioan capitolul 8, unde pentru ea situația era mult mai critică, mai dură. Citim de la versetul 3. Atunci cărturarii și farisii au adus o femeie prinsă în preacurvie. Au pus-o în mijlocul norodului și au zis lui Iisus: în învățătorului, femeia aceasta a fost prinsă chiar când săvârșea preacurvia. Moise în lege ne-a poruncit să ucidem cu pietre pe astfel de femei, tu, dar ce zici? Spunea lucrul acesta ca să-l ispitească, să-l poată învinui, dar Iisus a plecat în jos și scria cu degetul pe pământ. Fiindcă ei nu încetau să-l întrebe, el s-a ridicat în sus și le-a zis: cine dintre voi este fără păcat, să arunce cel din tâi cu piatra în ea. Apoi s-a plecat iarăși și scria cu degetul pe pământ. O atitudine greu de înțeles. Oare ce gândea Domnul atunci? Care era starea inimii lui? Pentru că el venise pentru păcătoși. Când au auzit ei cuvintele acestea, s-au simțit mustrați de cugetul lor. Și au ieșit afară unul câte unul, începând de la cei mai bătrâni până la cei din urmă. Și Iisus a rămas singur cu femeia care stătea în mijloc. Atunci s-a ridicat în sus și când n-a mai văzut pe nimeni decât pe femeie, Iisus i-a zis: femeie, unde sunt pârșii tăi? Nimeni nu te-a osândit? Nimeni, Doamne, i-a răspuns ea. Iisus i-a zis: nici eu nu te osândesc, du-te și să nu mai păcătuiești. Această femeie a primit iertare în loc de osândă. Aici nu se evidențiază lacrimile, poate a fost un moment prea critic pentru ea. Poate de-abia după ce Domnul i-a cerut să nu mai păcătuiască și a dat seama că Dumnezeu a iertat-o. Ea a ajuns mai târziu la momentul de căință. Dar aici se vede foarte clar recomandarea Domnului pentru o viață nouă. Du-te și să nu mai păcătuiești. Am văzut în unele adunări inscripția aceasta. Du-te și să nu mai păcătuiești. Mi-am amintit despre întâmplarea aceea când un om, având multe păcate, era îmboldit de diavolul în mintea lui că nu este iertat. A cerut Domnului să-i vorbească și într-o noapte a visat că toți oamenii stăteau la rând cu dosarul faptelor sub braț, se apropiau de un ghișeu și trebuia să prezinte dosarul în fața Domnului, care potrivit Scripturilor este și judecătorul absolut. Fiecare primea dosarul înapoi în funcție de cerința lui, de cererea de pocăință. Și se turna prin voia Domnului câte un strop de sânge în dimensiune direct proporțională cu grosimea dosarului. Când a dat el dosarul, a așteptat cu înfrigurare și fiindcă era mai gros ca altora, o jumătate de copertă s-a umplut de sânge. Dar a văzut pe un altul cu un dosar dublu decât al lui și a devenit curios. Ăsta ce-o fi făcut? Poate fi și acesta iertat? Și când i-a venit rândul, întreaga copertă era acoperită de sânge. Dar dacă aș spune, păstrând imaginea aceasta, pentru păcate mai multe, trebuie sânge mai mult, atunci e valabil și ce a spus Domnul și să nu uităm asta. Că și pentru păcate mai multe trebuie iubire mai multă, trebuie lacrimi mai multe. Dar toți au nevoie ca să fie iertați. De aceea, Domnul să ne cerceteze, să ne putem verifica și să fim drepți înaintea Domnului. Domnul este bun, dar și noi să ne facem partea noastră. Dar să nu osândim și noi ca iudei, numai femeile. Vreau să vă arăt și niște bărbați păcătoși din Evanghelie.
câțiva vameși. Vameșii erau funcționarii Imperiului Roman, pe care iudeii îi învinuiau de colaborare cu străinii și totodată de nedreptate în problemele fiscale. În Luca 18 este prezentat un vameș de rând, un păcătos oarecare ce a ajuns neprihănit. Iată cum, citim întreaga imagine de la versetul 9. Am mai spus și pilda aceasta pentru unii care se credeau unii înșiși că sunt neprihăniți și disprețiau pe ceilalți. Doi oameni s-au suit la templu să se roage, unul era fariseu și altul vameș. Fariseul stă în picioare și a început să se roage în sine astfel: Dumnezeule, îți mulțumesc că nu sunt ca ceilalți oameni. Era din categoria neprihăniților potrivit clasificărilor. Hrăpăresc, nedrept și acurva sau chiar ca vameșul acesta. Eu posesc doar pe stămână, dau zecioală în toate veniturile mele. Vameșul sta departe și nu îndrăznea nici ochii să-și ridice spre cer. Se bătea în piept și zicea: Dumnezeule, ai milă de mine, păcătosul. Vă rog să vă gândiți la durerea din sufletul lui. Și Domnul a rostit cuvintele menționate în versetul 14. Eu vă spun că mai degrabă omul acesta s-a pogorât acasă, socotit neprihănit decât celălalt. Căci oricine se înalță va fi zmerit și oricine se zmerește va fi înălțat. Un bărbat, bărbații plâng mai greu, care și-a dat seama că e vinovat, a cerut mila lui Dumnezeu și Dumnezeu i-a dat-o, căci este bun. Nu este om care să ceară iertare la Dumnezeu și Dumnezeu să nu-i ofere, dar să o ceară într-o condiție a umilinței. Întoarcem o pagină pentru a vedea un mai mare al vameșilor. Probabil acesta era mai mare păcătos decât vreun vameș de rând. Dar și despre el aflăm că a redevenit un fiu al lui Avram. Uneori este de mirare cum se întorc oamenii la Dumnezeu. Am auzit recent experiența întoarcerii unei familii la Domnul. O fată născută în familie de pocăiți s-a măritat în lume și a rămas departe de adunare aproximativ 20 de ani. În acest timp, mama ei s-a rugat într-una și când mama ei a ajuns bolnavă, s-au dus cu ea la spital și într-o zi, întorcându-se spre satul lor unde locuiau, stând la ocazii, a oprit o mașină lângă ea și sora ei și le-a zis: voi două și dumnealui, arătând spre un bărbat, veniți cu mine, vă duc eu acasă, știu pe ce direcție mergeți. Erau mai mulți oameni și le-au zis: cum, dar Dumnezeu m-a trimis să vă duc acasă. Veniți sus că știu unde mergeți, sunt om serios. Cum s-au suit în mașină, le-a pornit o casetă cu cântări. Dumnezeu le-a cercetat, întâi s-a dat cu două localități mai înainte omul acela jos, apoi ele au rămas în mașină și le-a dus până la destinație și pe când au ajuns, plângeau amândouă. Bărbatul a ieșit în stradă, uitându-se să vadă dacă nu vine femeia lui, și veneau plângând. Prima lui idee a fost: a murit mama sa. Când au intrat în curte, el a zis: bărbate, de astăzi ne întoarcem la Domnul. Cum? Păi tu ai fost pocăit. Am fost, cum știi, m-am lăsat, de astăzi mă pocăiesc. Și a umblat 3 luni la biserică în orașul respectiv. El o ducea dimineața cu mașina, pentru că ținea la ea, ca la soția lui, și umbla prin piață și punea avea treburi. Și mi-a povestit că într-o duminică dimineață și-a lăsat soția la ușa adunării și a plecat. Și după ce s-a dus pe 2-3 străzi, s-a încurcat, deși știa bine orașul, și a ajuns din nou la poarta adunării. Și a plecat din nou, de ce m-am încurcat? Și a ajuns pentru a doua oră tot la ușa adunării. Și s-a gândit: aici e ceva. A intrat înăuntru și în ziua aceea Dumnezeu a vorbit și lui și s-a pocăit și el și s-au pocăit și copiii lor. S-au dus la adunare.
în satul lor, au rămas acolo membri și le-au zis: frații, cu un an sau doi în urmă, Domnul ne-a vorbit că se va întoarce o întreagă familie din sat la Domnul. Acum vedem că despre voi e vorba. Dragii mei, mila și bunătatea lui Dumnezeu e mare, dar se declanșează numai atunci când omul se vede păcătos, e gata să plângă, să-și schimbe trecutul și să devină sau să redevină un om drept care trăiește cu Dumnezeu. Dar să citim despre Zacheu, Luca 19, de la versetul 1, Iisus a intrat în Ierihon și trecea prin cetate. Și un om bogat numit Zacheu, mai marele vamișilor, căuta să vadă care este Iisus, dar nu putea de pricina norodului, căci era mic de statură. A alergat înainte, s-a suit într-un dut ca să-l vadă, pentru că pe drumul acela vrea să treacă. Iisus, când a ajuns la locul acela, și-a ridicat ochii în sus și a zis: Zachee, dă-te jos de grabă, căci astăzi trebuie să rămân în casa ta. Zacheu s-a dat jos în grabă și l-a primit cu bucurie. Când au văzut lucrul acesta, toți cârteau și ziceau: intră să găzduiască la un om păcătos. Dar Zacheu a stătut înaintea Domnului și a zis: iată, Doamne, jumătate din avuția mea o dau săracilor. Și dacă am năpăstuit pe cineva cu ceva, îi dau înapoi împătrit. Iisus i-a zis: astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta, că și el este fiul lui Avram. Amin. Iată cum toate elementele de care am vorbit se regăsesc aici. Mila lui Dumnezeu și atitudinea potrivită a omului care vrea să fie mântuit. Sunt și alte situații în Evanghelii. Eu mai citesc doar din Ioan capitolul 8, unde avem de-a face cu oameni care nu vreau să se pocăiască de păcatele lor. Se semețeau și afirmau cu orgoliu că sunt fiii lui Avram, apoi a spus că au pe Dumnezeu ca tată. Și Domnul le-a spus: voi nu vedeți relația voastră cu diavolul, păcatele, minciună, pofte și alte lucruri rele care vă robesc. Iată cuvintele Domnului de la versetul 31. Dacă rămâneți în cuvântul meu, sunteți în adevărul ucenicii mei. Veți cunoaște adevărul. Și Domnul vorbea despre acest adevăr al mântuirii, în primul rând. Și adevărul o face slobozi. Deci ei nu înțelegeau adevărul că sunt păcătoși, că sunt în robie. Și mureau așa, într-o ignoranță de care se făceau vinovați prin nerecunoașterea stării de păcat. Și apoi le spune, recitim versetul 36, dar dacă fiul va face slobozi, veți fi cu adevărat slobozi. Domnul a insistat foarte mult pe recunoașterea stării de păcat și iertarea păcatului, pentru că, mă întorc la Luca 19, zice aici în versetul 10, spun aceasta în încheiere: fiul omului a venit să caute și să mântuiască. Interesant, nu doar să mântuiască, să caute și să mântuiască. Adică Dumnezeu se îngrijește el de mântuirea păcătosului. Îl caută. Nu stă doar ca unul care așteaptă la birou dacă vine cineva. El însuși este pe urmele păcătosului ca să îl salveze. Ucenicii n-au înțeles asta cu ușurință. De aceea, când au intrat într-un sat al samaritenilor, fiind vorba despre un alt popor, ziceau: Doamne, să poruncim, scoboare foc din cer, m-a făcut Ilie. Domnul a spus: voi nu știți de ce duc sunteți călăuziți? Fiul omului, Luca 9:56, n-a venit să piardă, ci să mântuiască. Dar să nu uităm, spun asta în final pentru noi care credem că suntem iertați și mântuiți. Mântuirea se va finaliza la a doua venire a Domnului. Atunci Domnul va da acces deplin și definitiv pe poarta veșniciei și a împărăției sale. În Matei 22:1-14, Domnul a spus o pildă despre cei invitați la nunta fiului de împărat. Acolo sunt două categorii care nu vor avea parte de viață veșnică cu Domnul. Că zice el în versetul 14, mulți sunt chemați, dar puțini sunt aleși. Cele două categorii sunt următoarele. Prima, cei care nu vor, au refuzat invitații. Cei care nu s-au considerat păcătoși, care nu vin și plâng, care nu-și văd nevoia de mântuire, vor rămâne pe din afară. Nici măcar până în biserică nu ajung. Și a doua categorie, reprezentată prin cel care
n-a avut haină de nuntă. Cel care este respins pentru că nu-și păstrează hainele. De aceea zice Apocalipsa 16:15, fericit e cel ce veghează ca să-și păstreze hainele curate, să aibă drept să intre la pomul vieții, cum notează atât de frumos și alte versete din cartea Apocalipsa. Domnul să se îndure de noi. Dacă cineva nu iertat și încă are vreo stare de păcat asupra lui, să se smerească înaintea Domnului și pe loc îl iartă Domnul. Iar dacă am fost iertați, Domnul să ne ajute să nu mai păcătuim